Am intrat în casino. Tot ce vedeți aici este înăuntru, e încăpere. Cerul este de fapt acoperișul, vopsit, luminat, cu statui, o stradă italienească, venețiană, probabil, magazine, bănci. Cred că prima dată unde am văzut așa ceva a fost la Sahara, unde din când în când dădeau și cu o furtună și ploua. Am ajuns la canal din nou, cu plimbările cu gondolă și unii cântă, gondolierii.